Hei, salutare, băi, prietenii mei de pe internet, și astăzi facem Minecraft. Bun, să vă arăt ce am mai făcut eu cu Mario Federa, la căsuța. Am făcut ferma asta, așa, am făcut drumul ăsta, cu scara asta, am pădurea de lemn normal și acum am făcut și o pădure mai mică de lemn alb. Să vă arăt, bărci și uc, avem scara asta ca să-l ducem, să mergem jos. Și ca să vă arăt că n-am făcut de pe creativ pădure de bărci, o să vă arăt pădurea și cât am retezat în ea. Ia uitați acolo, pădurea. Ia uitați. Pădurea aia a fost până aici, dar eu am retezat toată, ca să iau câteva de ăștia. Bun. Așa, ce vreau să vă mai arăt? Păi nimic, și nu știu ce să facem în episodul acesta. Eu zic că ar trebui să facem ceva acolo în fața casei să arate frumos. Dar asta o să rămână să-mi scrieți voi în care ce vreți să facem. Hai să mergem jos. Aici ce avem? Nimica. Păi, cred că ar trebui o firmă de animale. Da. Eu vreau de vaci. Lemn am să-mi ajungă. Dar nu n-am niciun morcov. Morcov, da, morcov. Bun, am revenit. Să vedem, să facem niște ajungă 18. Bun, și va fi lipită de ferma de mâncare. Așa. Hop. Hop. Așa. Nu poate, mă duc să fac o parte. Am revenit și mă scuzați pentru ce s-a auzit. Am revenit. Așa. Îmi trebuie o lopată, mă duc să-mi fac o lopată. La două, nu una îmi trebuie. Și un băț. Așa. Perfect. Bun, și acum să nivelăm aici lopata. Stone shovel. Ce frumos sună. Stone shovel. Până aici. O să nivelăm și bine aici. Până aici, gata. Așa. Și nu uitați să apăsați acel buton cu semnul acela de degetul. Pentru că asta mă motivează să fac această frumoasă serie și nu aș vrea să o șterg. Am văzut că vă place căpătălând, dar nu știu cum o să le fac. Cred că tot astăzi o să fac. Așa. Punem o pauză și revenim când am terminat de nivelat toată asta. Bun, am revenit și între timp am nivelat toată chestia asta aici și am terminat și ferma. Acum nu ne mai rămâne decât să aducem animalele, ce va fi foarte... Da, stai bă că eu sunt prost și n-am făcut portiță. Mă duc să fac portiță. Portiță.
Portiță, portiță. Bun, să facem o portiță repede. Cum se face o portiță? Deci, hai să facem niște lemn. A, gata, am făcut portița. Și portița ne-o punem aici. Unde e portița? Aici. Și acum mă duc să-mi iau niște... De fapt, un uit îmi trebuie. Atât. Bun, și îl punem aici, uitul. Și acum mergem să ne aducem niște animale. Ce vine după noi, pe ele le aducem aici. Porci oricum nu putem, că am fi vrut noi să aducem porci. Bun, hai să vedem ce putem să aducem de aici, de jos. Cu noi. Un zombalău, sigur că îl putem să-l aducem cu noi, cum să nu. Mor, mă. Mort. Haide să mâncăm. Ne uităm în stânga și în dreapta să nu vină cineva să ne bată. Să omorâm și cliparul. Mor, mă. Nu explodezi. Mori. Nu! A explodat. Efectiv n-am avut ce să-i fac. Bun, și acum să găsim animale. Uite o oaie și o vacă. Le aducem pe amândouă. Bun. Oaie, vino cu mine. Vaca e, nu e. Hai, oaie, vino cu mine. Hai, vino mai repede. Vii? Hai că vii. Hai, vino. Sper să poți să urci pe scară. Da, și se pare că vin mulți un zombie după noi, pe care îl vom bate foarte ușor. Oaie, vin încoa. Și între timp ce am nivelat, am omorât 2 zombie cu armură și avem armura aproape toate enchantată în afară de cască. Haideți, hai oaie, vino să te am. Vino să te am în colecția mea de animale. Ia uitați și voi cum urcă pe scară o oaie. Un enderman, hai să-l batem. Hai mă, bate-te cu mine. Nu! Mă bate! Hai mă, vino să bate-te cu mine, hai. Mort. Mori! Cât mor tu? Unde ești? Nu, unde e? A, uite-l. Mori! Mori, fraiere! Mort! L-am omorât! Ce bine! Oaie, unde ești? Hai, oaie, vino. Sunt curios să văd cum coboară scara asta, oaia. The fucking shit! Asta va fi și titlul. Oaia merge pe scări. Ăsta este titlul episodului. Hai, oaie, intră aici. Hai, intră. Intră. Așa. Gata. Rămâi aici. Rămâi. Bun. Perfect. Avem o oaie. Acum mergem să aducem alte animale. Un ghimpar și un zumbalou. Nu se putea altceva mai bine. Mori. Trebuia tu să fii aici. Hai, mă, mori și tu. Nu. Mori. Mori. Gata. Și acolo mai e un clipar. Dar nu o să ne legăm de el. Ar trebui să oprim dificulty până ne aducem toate animalele. Bun, oprim dificulty și ne revedem imediat. Bun, am revenit, am oprit dificulty și acum să ne aducem animalele mult dorite. Scuzați chestia mea, dar sunt puțin răcit. Bun, hai mă. Nu mai găsesc nimic. The fucking shit. Nu sunt animale. Aici trebuia să fie full de animale, dar nu e nimic. What the fucking... Scuzați pentru ce s-a auzit. Probleme tehnice. Probleme tehnice. Haideți să aducem și niște gâșe. Că văd că avem aici.
Gata, avem asta. O punem aici. Așa. Unde mergi soare? Găinușe, găinușe, eu vreau găinușe, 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 eu vreau multe găinușe. Haideți, găinușelor, haideți cu mine să vă dau niște semințe să vă fie bine. Ce rime scoate Alexandru pe noi? Și deja s-au făcut 10 minute și nu o să mai durează mult acest frumos video. Și mai avem 10% baterie. Da? Nu, bai. Nu-i bai. Hai, veniți toate cu mine. Veniți cu Alexandru pe noi ca să vă dea să păpați într-o fermă foarte frumoasă. Haideți. Veniți. După aceea luăm și oițele, că am văzut acolo oițele. Vino, fă! Tu unde te duci? Așa, veniți toate. Băi, veniți toate, haideți. Am revenit. Haide, găină, vino! De-abia merge sapul. Bun, haideți. Haideți după unchiul Alex să vă dați să păpați în acea fermă. Poate să nu vedeți nimic. Mai sunt. Haideți și tu. Haide și tu, hai. Haideți. Haideți după unchiul Alex. Da, l-am pierdut. Hai și tu, hai. Haideți. Haideți, haideți. Mă veniți după unchiul Alex. După ce o să ducem aceste animale acasă, eu o să închid și o să mai aduc niște oițe care le-am văzut acolo. Bună, am revenit. Haideți, haideți, găinușele, găinușele, găinușele. Găinușele, găinușele, găinușele. Dați că voi nu sunteți toate. Ba, ba, da. Haideți, găinușele. Deci încă o dată scuzați această ușă. Acele două s-au oprit, nu știu de ce. Ce s-a întâmplat cu aia din țarcă? What fucking shit? Bun. Așa. Bun, prieteni. Bun, prieteni, ăsta a fost și video nostru. Eu am fost Alexandru pe noi și noi ne revedem data viitoare. Nu, stați să băgăm așa. Eu am fost Alexandru pe noi și noi ne revedem data viitoare.